că e zăpadă. Sau să ne ridicăm. Nu e deloc. Wow. Nu a înghețat așa tare. Aici e interesant, în partea de jos. Hai să mergem în jos. Pentru aceasta. Are sus în pământ. Aici e interesant, uite cum s-a spus. Pe lemnul ăla. Mai țurtă. De aici se vede interesant. În zona asta au murit foarte mult. Au căzut în apă. Ia să vedem de sus.
decât mai mult decât mai așteptam. Și acolo e prima sus, cataracta a doua, treia, patra. Aici se stricoare un salt foarte adânc. Wow! Aici e lacul. Aici se prindea păsări foarte mari. Aici, în lacul ăsta. Da, înghețat. Făceam baie aici când eram mic. Da, m-a arătat după stâncă de acolo. Ciudat, n-am înțeles. Ce adâncime ar fi având aici? Avea 11 metri. Mai cineva.